bună seara sau dimineața, ziua sau noaptea, cum mă veți asculta, veți privi această emisiune în direct sau în reluare. Sunt Ion Guzun din Criuleni. Am hotărât să fac o serie de hangout-uri cu o tematică poate că rar de mine văzută, rar întâlnită poate de alții, despre preziceri, despre visuri de prorocie, despre vedenii, adică când omul nu doarme, dar îi apare în fața ochilor, sau prin alte metode, despre evenimente, despre persoane sau despre o țară, o lume sau planete. Eu descriu viața prin următoarele. De mic copil, practic până merge la școală, neștiind până practic în anul 2009, când au avut loc evenimentele din 7 aprilie, nefiind sigur până în acel timp că orice vis de prorocie care le văd eu, care se memorizează, practic ele se împlinesc. Deci primul vis care îl socot eu ca de prorocie este că, fiind copil, am desfăcut un automat Kalashnikov. Vă dați seama, când eram încă la grădiniță până la școală, l-am desfăcut, l-am pus într-o poșetă și l-am aruncat la gunoi. Deci, când am terminat clasele primare, am trecut în clase cu profesori aparte, în clasa 4-a, ieșind de la un obiect, când mi-a făcut dure cap, am în coridor, am mers pe lângă cabinetul unde se avea loc pregătirea militară, am văzut învățătorul cu 4 automate, ieșind dintr-un birou, intrând în clasă, pregătindu-se pentru lecția care vine. Și îndată am intrat de urma lui și îi spun, eu aceste automate le-am văzut în vis, ele se desfac? Învățătorul era rus, se întoarce, mă întreabă, zice, tu cum le-ai văzut, desfăcute sau făcute? Eu am spus că eu le-am desfăcut, le-am pus într-o poșetă și le-am aruncat la gunoi. El îmi dă un automat, știind că nu am putere, îmi spune, tu desfă, unde n-ai spus, eu te ajut. L-am desfăcut, exact, toate obiectele le-am scos, le-am pus pe masă după vis. Și erau toate așa cum trebuie desfăcut. El s-a așezat pe scaun și a spus în limba rusă, это невероятно, fiindcă era un învățător rus. A scos o pachet de papiroase și a început să fumeze unul după altul. A spus că este incredibil. M-a întrebat de vreo 10 ori despre acest vis. Bine. Am avut vis înainte de a muri fratele meu, cel mai mare. El a spus lui mama, eram în clasa 1, mama a spus că, ei, știi cum, Dumnezeu face lucrul lui cum vrea El și nu cum vrem noi. Într-adevăr, fratele a decedat. Dar să lăsăm că astea sunt multe vise, dar vreau să spun despre visele care ne trag pe noi. Am visat înainte, cu o jumătate de an, evenimentele din 7 aprilie. Am visat că a fost o adunare în fața guvernului.
Acea adunare s-a împrăștiat, au rămas copii, au dat buzna poliția, i-a bătut, apoi am văzut 5, 7, până la 10 copii morți, puși unul lângă altul, chiar în fața ușii de la guvern, dar pe marginea plațului. Și văzând asta, am început să retrăiesc. Am contactat cu Anatol Hristiastan, dumnealui astăzi văd că nu este pe internet, probabil nu va fi la această emisiune, va fi la următoare. Deci l-am contactat și am spus, eu foarte tare retrăiesc că pe 7 aprilie, când o să fie alegerile astea, a doua de alegeri, o să avem probleme mari. Eu am văzut băieți tineri bătuți, am văzut morți. El mă întreabă cum, eu zic că am visat. Ei, discutând, am văzut că nu trage atenție, că mi-a spus că visurile sunt visuri. Am închis Yahoo Messenger. Când la evenimentele acestea, urmărind, am văzut că se întâmplă în tocmai așa cum este. Am scris despre lucrul acesta chiar pe curaj.net peste puțin timp, unde chiar și Anatol Motasaru, asta îmi cer scuze, Anatol Hristiastan, a păstrat careva, nu a păstrat, dar a selectat din discuția care am avut-o pe Yahoo Messenger și a pus-o chiar ca confirmare la acest eveniment. După, în 2013, îmi cer scuze, l-am chemat pe Anatol Hristiastan în ospeție și l-am rugat să facă un reportaj cu probleme care le-am avut în Criuleni. După acest reportaj, ne-am așezat pe scaun și am povestit undeva o 5-6 visuri. Deci, un vis dintre acesta este războiul de la Ucraina. Este foarte dureros. L-am visat că se va începe război, se planifica război. M-am ridicat în sus și am văzut că acest război este la estul Ucrainei. Și lumea era amăgită. Toată lumea era amăgită, era speriată. Fugea care și unde. M-am coborât jos și am spus oamenilor, nu vă temeți. Voi sunteți amăgiți. Și unde a apărut în fața mea ca un placat scris condiții ca să nu fie război în Ucraina. De a împărți Ucraina o parte mare, undeva de 2/3 așa la mărime, Rusiei, o parte României, o parte Poloniei. Și de sub era scris, după asta va fi pace. Dar dacă se va începe război, sfârșit s-a oprit, el va fi imposibil. M-a ridicat din nou sus și un glas îmi spune, iată tu vezi două țări, Ucraina și Rusia, Federația Rusă. Federația Rusă va dispărea ca denumire și Ucraina va dispărea ca o denumire și va fi o denumire rusă și ea va crește. Și mi-arată înspre Ucraina, înspre Kiev. Dar eu întreb, dar Rusia, Federația, ce va fi? Ea va fi împărțită. Dar nu înainte de a fi războiul mare. Am coborât din nou jos și eram trist. M-am întors spre sud și am văzut că au coborât câteva elicoptere dincolo de Prut. După aceea a venit 2
vorbeau în limba engleză, spuneau că sunt americani, că au venit să facă pace. Îmi cer scuze un minut. După m-am întors înapoi spre Nistru și am văzut 3 garduri. Pe un gard este scris Uniunea Europeană, pe altul este scris NATO și pe altul este scris hotarul României. Deci am înțeles că nu va fi Moldova. Asta a fost un vis. El am povestit lui Anatol Hristiestan. Sper că va veni pe la sfârșitul emisiunii, dacă nu, următoarea emisiune. Am visat altele 3 visuri, practic una și același vis, dar în 3 ani diferiți, să spunem. Că nu în 3 luni, 3 zile, dar în 3 timpuri, în 3 ani diferiți. Explozia hidrocentralei de la Nistru. Era apa mare, foarte mare deasupra de hidrocentrală, apoi explozia și foarte multe case, mulți oameni, multe animale, mulți copii înnecați. Și m-am trezit tot timpul în lacrimi după acest vis. După ce adormisem, mă întreb, în vis eram pe o poiană în fața unei păduri. Oare cum de evitat omorurile astea, cum de evitat războaiele acestea? Am fost ridicat în sus și mi-a fost tratat o față la o femeie în vârstă cu ochelari grossi, ochii erau închiși și îmi spune, iată, o vezi, prorocița Olga, Cato, roagă-te cu dânsă pentru pace și veți primi pace. Dacă nu te vei ruga, nu vei găsi, nu are cine opri acest război. Apoi m-am uitat în cer și am văzut avioane. Au fost foarte multe avioane. Erau cu simbolice rusești și simbolice Statele Unite. S-a luptat aproape o noapte întreagă. Până în sfârșit, avioanele rusești erau toate la pământ. Da, lupta a învins-o Statele Unite. Și după ce am fost adus înapoi pământ, în fața casei, mi-a fost aruncat o poșetă cu niște peștișori de aur. Și era un radio, o magnetolă, scris un USA, ăsta probabil ca mulțumire, nu știu. Bine. După asta am visat un asteroid care a zburat practic paralel cu pământul nostru, s-a atins și am plecat în zbor în locul unde a fost atins. Erau foarte multe case stricate. Au fost oameni morți, dar nu pot să spun că au fost tare mulți, dar multe camioane, multe tiruri erau acolo cu ajutoare. Și pur și simplu am ridicat capul sus, am ridicat și am întrebat cam cât de mare este acest asteroid. Mi l-a arătat pe terenul din fața școlii, fosta școala rusă de la Criuleni. Și unde am spus ei, are la vreo 40 de metri. Deci, cred că
acest asteroid va veni, după câte am văzut că s-au împlinit. Apoi m-am văzut mergând de satul Ustea spre Dubăsari, spre hidrocentrală, unde peste mine, de la deal de hidrocentrală, a dat un val de 30 de metri. Am trecut prin trânsul, am întors capul în urmă și am spus, interesant, a trecut acest val de 30 de metri, eu sunt uscat, dar foarte mulți oameni morți. Acest vis l-am visat înainte, să spun cu vreo luni de zile, poate de tsunami care a fost în India. Apoi m-am făcut deasupra alt vis, m-am făcut deasupra Japoniei, unde încet coborând de jos, am văzut distrugeri mari de urma tsunamiului. Iar a fost poate cu o săptămână înainte de acel tsunami, când a fost distrus și centrala atomică, fiindcă a văzut din centrala atomică curgea apă contaminată în ocean. Și unde spuneam, foarte mulți pești vor peri, dar nu exclud că și oamenii vor peri. Deci și acest vis a fost împlinit. Apoi am avut un vis cu socrul meu. L-am visat, parcă el chema într-una să vină soție lângă dânsul. Dar el era pe de-o parte de masă, noi eram eu cu soția pe de altă parte. A zburat dintr-o parte un cuțit care l-a lovit în gât. Nu l-a spart, dar în locul acela a început să curgă sânge, dar cuțitul jos a căzut. Asta am visat cu ceva timp înainte de deces al socrului. Și într-adevăr, el, după cum mi-a spus, că eu n-am participat, la o mormântare că suntem la o distanță foarte mare și într-adevăr soția n-a putut să plece, el a înghițit bucăți de pepene roșu, care n-a putut să rugume, care a fost fatal. El a decedat. Și anume de la gât. Ce vreau să spun? Vreau să spun că după acest război mare, care aș vrea ca să fie toți pregătiți, va fi bine. Dar în momentul acelui război, am văzut toată lumea în peștere, munți. Numai ei au scăpat. Deci, în de vedere că în Europa sunt munți, aș vrea ca să ajungă la oameni cei cărturari, care știu ce înseamnă armă nucleară, care știu ce înseamnă dacă se va începe, dar noi suntem la un pas de acel război. De ce am început aceste emisiuni acum? Să se gândească bine, să pregătească peșterile, unde la timp să fie lumea evacuată. Nu știu de ce, dar îmi spune inima că este timpul de început, de pregătit. Cât despre Ucraina, mai am una de spus. Sper că ucrainenii vor asculta, vor privi această emisiune și îi vor traduce. Următorul sau peste un președinte al Ucrainei va fi Saakashvili. El este cel care va ridica economia în Ucraina. El este cel care va construi uzine multe și fabrici multe. Și aceste fabrici și uzine vor fi a satelor, a satelilor, vor fi dirijate de primării și nu de oameni privați. El va duce Ucrainei puterea oamenilor și cu ajutorul lui se va mări hotarele Ucrainei.
Da, Moscova va fi o regiune a Ucrainei. Astrahani va fi o regiune a Ucrainei, până la Ural. Mai la nord de Moscova, Leningrad sau Sankt Petersburg, va trece în Finlandia până la Komi. Mongolia și China își va lua teritoriile lor. Uralul va rămâne tatarilor. Asta este inevitabil. Va fi dezvoltat foarte tare Africa. Acolo este viitorul. Am mai văzut un vis pe un râu, mergea un plot. Pe acel plot era un sicriu. În acel sicriu era Papa Ioan Paul al II-lea. Pe un mal și pe alt mal erau lume, popoare diferite religii. Erau iudei, erau musulmani, erau creștini, erau diferiți. Și toți erau cu capul gol a plecat. Dar eu eram pe o dambă, am prins câțiva emiluți și am dus ca să nu-i fure, i-am dus într-o ogradă și i-am închis. Și într-adevăr, peste 3 zile a decedat Papa Ioan Paul al II-lea. Deci, aceste visuri care am vrut să le discut în această, să vă le spun în această emisiune, alte visuri le voi spune alte emisiuni, dar astăzi mă opresc la un caz care a avut loc în Moldova și am vrut foarte mult ca doamna Giulietta Matasaru să participe. Am invitat-o, am rugat să vină, a spus că dacă va avea posibilitate, va fi. Deci, am descris un așa vis pe Curaj.net, că Voronin va cădea. Deci am visat o mare lume stătea pe malul Nistrului și prindeau de pe un mal abrupt înalt, prindeau pește. Au cuprins un pește, l-au tras, acel pește s-a prefăcut în Mircea Snegur. Și el când mergea pe mal, când se ridica în sus, toate clădirile se distrugeau, se ruinau, rămâneau numai temelii. Oamenii l-au împins înapoi în râu. Au tras un alt pește. Acel pește s-a transformat într-un țap negru. Era cu capul al lui Kiril Lucinski, cu ochelari. Și el mânca sârmii. Toate sârmile, păștea sârmii în loc de iarbă. Oamenii l-au aruncat înapoi și l-au prins, au prins alt pește. S-a prefăcut în Voronin. Acest Voronin l-a scos la mal, s-a pus la un amvon și el ținea cuvântare de acolo. Apoi a venit tineretul, l-a dat jos, el a intrat în convulsii, că a rămas jumate schelet până la burtă de la picioare și în sus, carne cum era el și în haine îmbrăcat și în convulsii de moarte. Și pur și simplu mi s-a spus, mai mulți Moldova președinți nu avea, am în vedere președinți legali. Într-adevăr, de la primul mandat până în ziua de astăzi, Moldova nu are președinți legali. Toți președinții sunt a unui sistem mafiot și nici pe aproape a poporului. Nu vreau să mă cufund în politică, dar acest vis și l-am descris și la toți explicam că Voronin va cădea și el nu va reveni înapoi. M-a sunat Oleg Brega. Mă rog, îmi spune, Ion, cu tine vreau să vorbească Giulietta Savitski, soția lui Anatol Batasaru. Să-i dau numărul tău de telefon, permiți? Am spus, da, sigur, nicio problemă. M-a sunat apoi doamna Giulietta, era plânsă după voce,
și m-a rugat, îmi spune, uite, Dumnezeu îți spune ție atâtea, dacă este, roagă-te să-ți spună despre Anatol meu, îl va elibera sau nu îl va elibera. Am spus, doamnă Giuleta, că nu sunt convins că voi primi răspuns în dată, nu știu dacă este de la Dumnezeu ca să vă dau răspuns, dar am să mă rog. M-am rugat, peste 3 zile sau peste 4 zile, nu mai țin minte, am avut un vis. Anatol era într-o cameră, într-o celulă, pe un pat, așezat, cu coatele era pe genunchi, cu pumnii sub barbă, îngândurat. Și o voce îmi spune, timp de 14 zile, Anatol va fi acasă. Așa își transmite soției. M-am dat spre fereastră, m-am uitat peste fereastră, am văzut o ogradă, erau niște garajuri, niște mașini, automobile acolo. Apoi am ieșit în coridorul se vopsea, se făcea reparații. Și m-am trezit. În aceeași dimineață o sun pe doamna Giuleta, îi spun, iată, am primit răspuns totuși. Giuleta îmi spune că nu crede. Lui Anatol i-a fost nu de mult judecată, i-a dat 90 de zile, 3 luni de zile, i-a prelungit mandatul de arest. Și ce credeți? Nici n-a trecut acele 14 zile, Anatol a fost eliberat. Deci, îmi pare rău că doamna Giuleta nu este, dar sper că va fi una din emisiuni. Va povesti despre acest caz. De aceea vă spun că mai multe evenimente care s-au împlinit cu precizie mare. Și astăzi vreau ca să ne rugăm, vreau să ajung la acel loc, la acea biserică, la acea doamnă, la acea prorociță, să mă rog pentru pace. Războiul mare este aproape. Asta ce am avut pentru misiunea de astăzi, să vă spun. Dacă doamna Giuleta poate este în ascultare, nu este în direct, rog totuși să intre, să confirme pentru ascultători, dacă nu, rog să facem în altă emisiune aceste confirmări. Rog ca oricine care a ascultat această emisiune până în prezent, dacă aveți întrebări, vreți ceva să auziți de la mine, să dați întrebări, sunt gata să vă răspund. Vă mulțumesc că m-ați ascultat până în această minută. Aștept. Vă rog, întrebați, nu vă rășinați. Voi fi foarte bucuros să vă răspund. Iulian. Da, dacă cineva vrea să comenteze, vă rog. Bună seara, dacă băieții nu sparg tăcerea, încerc eu. Eu cred în profeții că oamenii au așa capacitate. Deci nu, până acum sunt foarte mulți șarlatani care profită de asta, de ei nici nu vreau să pomenesc, sunt niște oameni cu devieri de comportament, să-i judece Dumnezeu, eu nu-i judec, dar sunt oameni care au acest dar al profeției și în special chiar cei mai renumiți, ne amintim de aceeași Vanga, să ne amintim de același Edgar Cayce și care mai erau o mulțime, adică care din foarte multe din profețiile acestei Baba Vanga, cum îi zic, deja 60% s-au și îndeplinit. Adică este ceva care, mă rog, cei care nu cred, asta înseamnă că
neagă ceea ce deja este confirmat, probabil dintr-un fel de încăpățânare, că sunt lucruri care, dacă nu le poți da o explicație, asta nici de cum nu înseamnă că ele nu există. Și eu cred în așa ceva, am avut foarte multe ori vise care apoi s-au împlinit, care în vise aveam vise așa, niște vise lucide, mă trezeam și eu uneori mai am obișnuința să scriu ce am visat, am eu așa o agendă, ca apoi pentru mine să-mi servească ca confirmare că, uite, da, într-adevăr, am visat și exact așa a decurs anumite evenimente sau... Deci, cred că nu la toți le este dat așa, dar e un dar care l-ai tu. Eu cred că e un fel și de binecuvântare. Unii sistem să aibă acest dar, că el e, într-un fel e și o binecuvântare, dar și așa ceva de care poți să te sperii, adică chiar să-ți fie frică uneori de aceste viziuni care le ai, dar le accepți așa cum sunt. Eu uneori chiar mă speriam și mă gândeam, mai bine nu aveam aceste vise. Mă cam văietam, eu mă văicăram, dar până la urmă nu eu decid. Nu sunt eu cea care decid să pot să dirijez așa visele mele. Sunt și atâta tot. Mă bucur acum totuși că sunt mai rar. Nu vreau. Eu chiar nu vreau să am aceste vise, dar până la urmă au și ele unele lucruri care poți anticipa totuși unele evenimente, în special când e vorba, mă bucuram când e vorba de sănătate, când așa prin vise anticipam că uite ce ar putea fi cineva bolnav și totuși unele situații m-au ajutat. Ei, și m-am împăcat, m-am conformat și eu până la urmă cu aceste vise. Așa că, Ion, dacă te obișnuiești, eu cred că dacă te vei obișnui și le accepti cu tot sufletul acest dar a tău, vei putea vedea încă mai multe lucruri. Cei care se sperie până la urmă pierd aceste capacități. Așa că eu sper că tu ai curajul să faci față acestor profeții și vei avea și mai mult pe viitor și vei putea ajuta oamenii. Și ajutând pe alții, te ajut și pe tine. Da, Lore, să vorbească pe ei. îmi cer scuze un minut, dacă poate mi-ai luat. Trust the T's, the 9/11, trust the T's, the 9/11, trust the T's. Blocați-l, că ceva nu-i întreg. Mi-ai luat puțin înainte despre Baba Vanga. Am vrut blocați-i morda. Gata. Am vrut să vorbesc despre Baba Vanga în emisiunea chiar următoare, ca lume, ea este acea bătrână care mi-a fost arătat. Ea a construit o biserică care trebuie să ajung să mă rog despre această biserică mi-a fost arătată și anume această biserică. Eu nu aveam calculator, nu aveam internet și eu răspândeam pe acasă, când eram în Moldova, vineau oaspeți la mine, vineau diferite confesii, vineau de la Pentecostal, de la Sâmbatar, vineau de la Martul lui Jehova. Mă rog, casa pentru toți la mine era deschisă și este deschisă. Nu fac eu separare. Dar problema este când eu îi povesteam acest vis o doamnă de la Armata Salvării, doamna Valentina, trăiește ea pe Mircea cel Bătrân, fiica ei a fost Miss Moldova, mi-a spus,
Eu, Ion, da, sunt și de astea. Deci, Dumnezeu a spus că Dumnezeu știe pe o persoană, fix cum am descris-o, dar nu este bătrână. I-am spus, nu, acea doamnă care mi-a fost tratată este bătrână. Și când am uitat în internet, întâmplător, spun că întâmplător, am văzut fața doamnei Baba Vanga și îndată mi-a venit visul. Și anume, în acel vis mi-a fost arătat că are un copil sau nu știu pe cine apropiat care este surdomut. Și eu anume, când citeam despre ea în internet, am găsit că dânsa are apropiat pe cineva surdomut. Mă tin că botezat un copil, nu țin minte, un băiat. Deci, visul cu precizie mi-a fost tratat acolo. Deci, îmi este, cum am spus dumneavoastră, îmi este câteodată foarte dureros, mă trezesc din somn când văd lucruri oribile. Plâng ca toți, după careva visuri, după careva mă bucur. Am visat visuri despre cosmos, am dispus pentru NASA asta, va fi iar o misiune aparte. Și vreau să spun că darul, doamna Lori, acest dar nu se transmite, nu poți să-l înveți pe cineva, nu-l poți transmite, el este dat de Dumnezeu. Și până la urmă am ieșit la concluzia de ce și am ieșit în emisii, am convenit să fac emisii directe Hangout. Este la Dumnezeu, tot ce este Dumnezeu este pentru oameni. Poate apare cineva pe cine îl voi putea ajuta. Dar vă spun sincer, mie că mi-a spus că rolul meu este de a mă ruga. Baba Vanga a avut ceva, o scară poate mai jos, nu știu. Dânsa ghicea, nu ghicea, ducea cu zahar, cu ceasul, cu ce se ducea și ea îndată vede acest vedere. Eu trebuie să mă rog, ca să capăt ce eu trebuie să mă rog. Și ca să evit ceva, să salvez ceva, eu tot trebuie să mă rog pentru acea persoană, pentru că așa mi s-a spus. Dacă va veni cineva să se roage pentru sănătate, sau dacă va veni să se roage la tine cu orice problemă, tu fă o rugăciune și vei primi răspuns, dacă va fi de la mine. Deci, nu vreau să fiu închis, pur și simplu m-am săturat să fiu închis. Cât mai am de trăit, vreau să fac un bine. Și atât cât am vorbit cu dumneavoastră, s-a apropiat soția și mi-a spus că mi-a adus aminte că a fost o precizie mare și data de operație. 30 octombrie, a fost operația la soție, tot așa am visat și am spus. Dumnezeu a spus că nu a auzit data de operație, s-a făcut de nimic în fața la doctor, s-a speriat puțin. Și într-adevăr, după acea operație, se simte mai bine. Bine, lăsăm pe alte emisiuni explicații. Întrebați, intrați în discuții cu mine. Vreau să dialoghez. Vreau să comunic. Alexandru, Elian, Ion. Am să comentez și eu puțin. Mai am și eu uneori vise, dar sunt diferite, nu am să explic acum în direct, fiindcă este lung. Sunt visuri pe care le avem, dar eu nu sunt sigur că unele din visurile astea chiar se pot îndeplini. Fiindcă n-am cam auzit de așa ceva să poată să îndeplinească unele visuri pe care le ai noaptea sau ziua sau cine știe când. Deci, după părerea mea, eu nu sunt sigur că ar putea să se îndeplinească unele visuri deodată ce ai așa viziuni, să spunem.
Dacă mai vrea cineva. Bună seara! Bună seara. Putem. Am ascultat până acum și vreau să mai aduc o contribuție în sensul că dacă două persoane sunt în rezonanță și au același plan comun, același limbaj, aceleași idei directoare, nu de suprafață, ci de adâncime, se poate întâmpla ca să intervină o problemă de telepatie, de, să zic așa, de transmiterea unor gânduri la distanță și chiar prin vise. Dau un exemplu. Îl cunosc pe domnul Zob și de mulți ani. Și acum cu vreo 10-15 ani, el a avut un accident de mașină. O mașină l-a dat peste el și l-a zdrobit, pur și simplu. L-a făcut zob. Eu eram la partea cealaltă a țării și am visat. Am visat că el era în fața unui spital și eu intram și eu acolo și m-am întrebat, dar ce caută el aici? Ce vis e ăsta? Când m-am sculat, visul mi s-a părut foarte ciudat. Atunci am luat imediat legătură, i-am spus soției, hai să vedem ce s-a întâmplat cu domnul ăsta. Am luat legătură cu fosta lui soție, a lui domnul Zob, și am întrebat, știți ceva de domnul Zob? Zice, am aflat că e la spital la Arad și a avut un accident. Atunci am luat trenul și am plecat acolo, la spital. I-am dus ceva acolo de cum se duce la spital și el era acolo în comă și foarte mari probleme a avut, putea să moară. Cum de s-a transmis așa această problemă pe asemenea distanță și mă gândesc că ceva a lucrat, ceva, dincolo de cunoașterea noastră teoretică și lumii, ceva se întâmplă, dar noi nu putem găsi o explicație științifică. Și rămânem în ipostaza de a ne gândi dacă este adevărat sau dacă nu, dar experiențele ne dovedesc că există asemenea lucruri. Și aceste probleme sunt cercetate de anumiți cercetători din domeniul psihologic, în laboratoare și se studiază și, într-adevăr, spune că înainte de a ne petrece viața aici pe pământ, trebuie să avem sentimentul că există stări dincolo de stările noastre accidentale în această lume trecătoare și bulversată cum o vedem noi. Cam atât am avut deocamdată de spus. Mulțumesc. Sunt de acord că mulți medici numesc telepatie. Dar telepatia, după cum cunosc eu din vă rog frumos microfonul fonează. Domnul Ion, dumneavoastră. Ioan, închide microfonul că la tine se aude eco. Deci, de obicei, când se nasc tripleți, gemeni la vedere, se transmite telepatia. Chiar un copil, dacă îl disparți chiar peste ocean, îl hrănești, îl alimentezi pe unul pe când altul doarme, el începe din vis să dea din buză ca să mănânce. Deci asta este telepatie. Dar ceea ce spuneți dumneavoastră este un dar de prorocie. Deci un eveniment, o persoană străină, dumneavoastră ați văzut, deci deja este un dar.
Nu știu eu dacă știința va descoperi, dar informația care o primește oamenii, într-așa caz, nu se poate de înregistrat nici la un calculator. Deci nu este așa tehnică pe pământ ca să registreze primirea și transmiterea informației, de pildă cum mi-a transmisat despre ce persoană că a avut accident. Da, am spus că am văzut și eu foarte multe, eu nu le-am povestit. Ele poate fi sute, poate să ajungă și la 1000 de vise în viața mea, dar cu timpul eu le voi aduce aminte, mă voi stărui în emisiunea următoare să aduc aminte, poate și până la sfârșitul acestei emisiuni, dacă m-a provocat cineva, voi vorbi despre acele visuri. Am vorbit, că am spus că am văzut și despre NASA, am văzut despre armate, am văzut armata NATO care este potențialul, am văzut Statele Unite, am văzut multe localizări ce și unde se află. Dar asta spun că este foarte, foarte dureros să vezi în ochii tăi un vis când cineva din aproape tău are de pildă să moară sau să vezi cum explodează o rachetă, tu ești în mijlocul acelei explozii și vezi cum se rup oamenii în două. Este foarte dureros. Și de ce sunt convins că... Văd că aveți cunoștințe foarte multe din domeniul tehnicii. Deci, după cum ați descris, cunoașteți anumite tehnologii, avioane, soldați, arme și așa mai departe. Și dumneavoastră ați citit foarte mult despre aceste lucruri. Nu. Iar ele își continuă o anumită reprezentare și numai că trebuie citit ca niște simboluri. Nu, în vis nu se petrec lucrurile ca și în realitate. Nu am citit deloc. Asta doar că am trecut armata a mei 2 anișori și atât. În rest, eu tot ce am văzut în vis. Eu m-am ridicat, am fost în vis, m-am ridicat în sus și am simțit frigul. Am fost până la marginea heliosferei în vis. M-am îndepărtat de soare, m-am apropiat foarte aproape de soare. Am văzut cum planetele se apropie, mi-a fost arătat cum planetele se apropie treptat, treptat spre soare, dependență de greutatea ei, care este dependență de presiunea care o are. E cu cât mai aproape se apropie de soare, cu atât mai tare se comprimă. Și planetele care sunt mai aproape de soare sunt mai comprimate ca acele care sunt îndepărtate. Deci, comprimarea Pământului la Pământ, la Venera, la Marte sunt diferite. Noi suntem în mijloc. Dar noi suntem spre mergere, treptat spre soare. Deci ele, planetele Iodaștere, undeva în acel brâu asteroidic, dar se termină viața planetelor când aterizează, când o înghite steaua. Am văzut și când s-a mărit soarele, se mărea, a dispărut câmpul magnetic la toate planetele, s-au dus toate în haos. Practic s-a stins soarele. Am ajuns până la acest eveniment. Deci nu am citit așa ceva. Am văzut cu ochii mei în timpul visului. Bine, dacă altcineva vrea să comenteze, vă rog. Și fizica actuală, fizica cuantică, a intrat în criză, în sensul că cercetătorii nu își mai pot explica conexiune care se află la nivelul luminii
între materie și spirit. Și atunci au renunțat într-un fel la a mai aborda problema și s-au apropiat de științele oculte, să zic așa, adică științele înțelepților, a indienilor, căci indienii au fost cei care au propagat aceste principii spirituale. Și există un fizician care a scris o carte, se numește Taofizica. El face o paralelă între știința fizicii cuantice și spiritul care este dincolo de constructul biofizic al omului și omul trăiește în adormire, adică el doarme și visează, dar și trăiește în mizerie și în suferință, deoarece el nu se poate salva cu metodele care sunt la ora actuală. La ce vă referiți anume că nu se poate salva? Lumea, într-adevăr, nu se poate salva de la chiar sărăcie, chiar de la o maladie. Sunt de acord aici. Dar vedeți că dacă se ridică un savant, automat îi crește lăcomia. Și acea lăcomie nu îi permite altui savant să se ridice. Apoi se pornește corupția. Dar despre fizica cuantică, cum dumneavoastră spuneți, nu știu dacă este despre acea fizică care am visat eu. A fost creat, am visat așa că a fost creată o fibră foarte subțire și de pe nava din cosmos, de pe stația spațială, înspre Pământ era o fibră. Și oamenii care vreau să părăsească stația, pe acea fibră se cobora spre Pământ. Intra în atmosferă, mai departe venea ateriza cu parașutul. Și invers, care vrea să se ridice, era ridicat spre acea fibră, cu ajutorul unui utilaj care era pe acea fibră, era dus rapid spre stație și după aceea intra în stație. Asta am visat. Asta este spre viitor. Sper că dacă este acea fizică, înseamnă că va fi așa ceva. Da, am o întrebare, domnul Ion, dar de unde știți că s-ar putea să îndeplinească unele visuri care le-ați avut dumneavoastră? Așa, pur și simplu, din curiozitate. Am spus că dintre acelea care nu ni se memorizează sau nu ni se arată clar, adică eu nu simt cu pielea, căldura, nu simt pipăitul, în realitate nu discut știind că eu dorm, înseamnă că ele nu spre realizare. Dar când discut știind că eu dorm, dându-mi seama în vis că eu sunt în somn, numai decât să împlinit. Se împlinesc și se vor împlini. Vă dau o pildă. A venit sâmbătar. Ne-a poftit pe noi, familia noastră, la un eveniment. Am fost la îndoială. Și mi-a spus, roagă-te al Dumnezeu să-ți deschidă. M-am rugat, chiar în noaptea aceea, la ora 3-4 dimineața m-am trezit, dar visul era următor. Era un câmp luminat
și alături era o prăpastie. Eram în genunchi la marginea acelei lumini. Deci destul să întind mâna, sunt în prăpastie. Un glas mă întreabă: cu ce ai venit, fiule? Îi spun, zic, iată, a venit niște doamne, ne roagă ca să mergem la biserică la dâns, dacă așa, așa, ca să luăm parte. Îmi spune, privește înspre prăpastie. Ei sunt un cerc de oameni care se duc în prăpastie, dar îi duce pe dânsii o femeie. Și când a spus cuvântul femeie, eu m-am trezit. Am început să mă gândesc, cine de la noi din Criuleni, cine de această biserică femeie duce în prăpastie? Aproape o jumătate de oră ne-am format capul, mintea. Pe urmă, pur și simplu mi s-a limpezit. Biserica Sâmbătarelor, ziua 7, Adventistă de ziua 7, este condusă de profeta Elena White, de o femeie. Poftim și răspunsul. Am înțeles. Eu am Mulțumesc. simțit căldura, eu am simțit vântul și am simțit suflarea. Da, Alexandru. Am spus că am înțeles. Mulțumesc pentru un răspuns. Poftim. Vreau să ne-am adus aminte acum vorbind, un vis tot așa unde am dialogat, unde am fost auzit în vis, am primit și răspuns. Au fost în viața mea și greutăți familiare. A fost o perioadă când soția, copilul nu a trăit cu mine, a trăit la părinții ei. A fost un conflict. Să luăm banal. Deci, a fost așa un vis. M-am făcut întâi m-am rugat seara, am plâns, m-am rugat. Am întrebat cât oare se va petrece. Dar am spus vis, nu este vis, este o vedenie. O vedenie clară. M-am rugat, m-am culcat. Brusc a apărut copaci înaintea mea. A apărut o poiană. După ce a dispărut becul din cameră. Am început să aud ciripitul păsărilor. În față a început să sufle un vânt cald. Eram în genunchi. Mă întreabă: cu ce ai venit, fiule? Îi spun, zic, iată, m-am săturat. Vreau soția să fie lângă mine, vreau fetița să o țin în brață. Are 4 anișori. Vreau să-i văd, m-am săturat să fiu așa singură. Mi-arată cu mâna spre pădure, uite, vezi, a apărut un calendar. Și îmi spunea că aceste 3 luni, arătând spre mai, iunie, iulie, voi fi necazuri tare grele. După aceea va veni acasă soția nechemată. Eu îi spun, se poate necazul din această lună, din iunie, din luna din mijloc, să o amânăm pe 2 ani, că va fi foarte greu la inimă. Îmi spune bine. Și mi-aruncă o Biblie și îmi spune, cercetează prin ea, vei căpăta mântuire. A început să dispară copăcei, iarba, a apărut becul. Îi spun o mama, iată ce am visat. Mama îmi spune, păi Dumnezeu are mari puteri. Cui îi arată visul, cui vedere, cui îi se aude în urechi, pe diferiți. Acum despre cele 3 luni. În luna mai s-a îmbolnăvit tatăl meu foarte tare. Pe data de 29 iulie a decedat, a fost asasinat până la urmă. Pe 31 a fost înmormântat. Pe data de 5 septembrie, 5 august, soția vine acasă cu copilul. Mi-a chemat. Eu nu m-am întâlnit cu dâns
Nimeni n-a trimis-o. A venit acasă și a spus, pur și simplu, am auzit, iată că tatăl tău e mort. Zic, da, deja l-am mormântat. Acum, acea lună de iunie, peste 2 ani, pe data de 11 iunie, a decedat mama mea. Deci, uitați, un dialog care a fost în vis, în vedenie, în realitate, s-a împlinit cu precizie mare. Și, într-adevăr, în acel timp a început să citesc și Biblia, să o cercetez. Deci, nu mă mai îndoiesc în visul vedenii în care mai ales duc un dialog care mă pregătesc să aflu de așa ceva și primesc răspuns, cum chiar și la Anatol Mătăsaru. Deși, nu știu, doi care avem darul, ca dumneavoastră, domnul Ioan, ca doamna Lori, ca Alexandru, mai sunt care au... Nu trebuie să vă rușinați. Și dacă e posibilitate, scriți, ca să nu le uitați aceste visuri, mai ales accent puneți pe cele care le discutați sau care simțiți căldura cu adevărat, simțiți vântul cu adevărat. Este un vis de prorocie. Nu poate să fie un proroc. Ei sunt mulți. Nu poate să fie un talmaci. Ei sunt mulți. Pentru că noi suntem mulți oameni și noi toți trebuie să fim preveniți. Și am ieșit la concluzie că nu trebuie să ne rușinăm, să prevenim, să spunem. Se va împlini, nu se va împlini. Noi nu știm. Fiindcă dacă omul privi, el știe, el se ferește. Iată care este situația. Vă rog, dacă se poate mai... Care ne ascultă, intrați în emisiune directă, dar puneți întrebări. Care sunteți în emisiune? Întrebați. Sunt bucuros să vă răspund. Aveți în descriere un link la Hangout. Să apăsați pe el și o să vă duc în discuție cu noi dacă vreți să vă exprimați. Dacă vreți să lăsați mesaje, o să comentați pe chat-ul live. Da, ai pomenit. Bine, dacă... Spune. Ai pomenit de război. Da, acum am în minte două gânduri. Unul dintre ele, mi se pare că ai scris că unele lucruri pot fi prevenite. Referitor la război, ce am putea noi să spunem acum? Cam ce putem să zicem că se va întâmpla, nu știu, în următorii 10 ani sau știu eu câți, cam cum se vor purta oamenii de acum încolo? Ce putem să estimăm? Cam care zone de pe glob, ce atitudine o să aibă? Pentru că există mulți oameni care au atitudine dușmănoasă. Își doresc să moară alți oameni. Situația politică e grea, situația economică e grea. Sunt premise pentru un război complicat și mare. M-au auzit bine? Da, am auzit bine, sunt gata să răspund. Da, te auzi bine. Deci, Iulian, vreau să nu citez cuvânt în cuvânt ce este scris în Biblie, dar te scriu. A fost un Noe care i-a fost prezis potopul. El nu că le-a vorbit din gură oamenilor ca ei să salveze. Dar el, uite, construiește o corabie destul de mare, lovește cu ciocanul, poc, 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 se aude foarte departe, dar câți au venit să salveze?
Mulți îl luau în râs. Prezicător, este un visător și acolo oamenii beau, sărbătoreau, se veseleau. Evenimentul potopului a avut loc. S-au salvat care au fost în acea corabie. Ion, tu nu uita că pe timpul Inchiziției le se dădeau foc cei care aveau așa dar. Slavă Domnului că au trecut acele timpuri și nu te-a pus nimeni pe rug. Sunt de acord? Sunt de acord. Au fost timpuri mult mai așa, mai periculoase, chiar poți să le zici periculoase. Acum, nu-i bine că am avut un gând când ai spus asta. Îl spun acum un pic cam repede, încerc cumva să-l domolesc ca să nu ți se pare că țin să te contrazic cumva. Deci, din ce văd la oameni acum, și putem să vorbim, nu știu, și bazat pe date de mai multe feluri, acum noi trăim într-o vreme favorabilă repetării acelei epoci. Iulian, un minut să ne mintim. Da. Rog frumos, Iulian, Alexandru, cine acolo, dezblocați-l pe Gheorghe, care este blocat, probabil Gheorghe Bobec sau cine acolo, nu știu. Rog frumos, deblocați-l, vreau să intre să vorbească. Păi nu l-a blocat cineva pe Gheorghe Zob. Da, eu nu am blocat pe nimeni, vă spun sincer, el singur a ieșit. Nici o problemă, gata, Iulian vorbește mai departe. Da, asta spuneam, dar bine, cu chestiunea asta nu e bine să o spun acum pentru că fac discuția prea complicată. Aș vorbi mai degrabă despre război, despre care sunt oamenii care își doresc pace, despre cum să te pregătești pentru război, despre cum să eviți războiul. Așa, și ce spuneam adineauri, ca să închid paranteza acolo, din câte văd la mai mulți oameni astăzi, așa, oameni sunt persecutați. Și lucrul ăsta mi se pare că se va extinde. Închid paranteza și care vreți facem o discuție mai amănunțită. Da, Iulian, sunt de acord în ce spui. Suntem într-o așa stare, într-o așa situație, așa suntem noi de mii de ani, poate milioane de ani, dar este, uite, o putere care nu poate nimeni să o descrie. De pildă, un om se pornește suicid. Ajunge până la funie și începe să-l doară inima, începe să plângă, să căiască, să întoarce și se duce. Este alt om care curajos bagă capul în funie. Dar este altul care este indiferent. Spunând pentru ce trebuie să pun capul zero, pentru altul. Deci, eu, la cei care ajung la funie și încep să doară inima, începe să plângă, să căiască, să întoarcă, eu vreau să spun despre acești oameni. Acești oameni sunt sentimentali, acești oameni sunt majoritatea la conducere, fiindcă ei sunt sensibili. Deci, la inima lor nu lucrează nici o mână a omului pământesc, nici o limbă a omului pământesc. Este o putere cerească, nu pot eu descrie. Oricum, că noi toți muritorii nu suntem desăvârșiți, dar am spus că acea voce mi-a spus că dacă vreau ca să nu fie război, să o găsesc pe prorocița și mi-a arătat-o. Să mă duc la ea la biserica ei, și mi-a arătat și biserica, și acolo să ne rugăm cu dânsa împreună. Da, Wanda este moartă. Este moartă pentru oamenii muritori. Pentru cei care cred în moarte, neștiind cu adevărat ce este moarte.
Oamenii trec dintr-o stare în alta. Și în Biblie nu scrie că vor învia cei morți în Hristos, dar se spune că vor învia cei adormiți în Hristos. Se vor trezi. Deci, despre moarte se spune că la fiul rătăcit, că avea un om, doi fii, doi fișori, unul a cerut partea lui de avere după care ar fi să aibă după moarte de cesul tatălui și a luat acea avere și a plecat. A venit înapoi după aceea a pierdut tot și s-a cerut la tatălui să pască măcar purcei. Și acolo în Biblie scrie frumos: fiul meu a fost mort și a înviat. Deci el ca tare nu a murit. El spiritual a fost mort. Apoi găsim moartea la botez, unde este descris botezul. Unde se spune clar că omul când intră în apă primește mormântarea lui Hristos, moare și ieșind din apă înviază în Hristos. Deci el nu mai este Gheorghe Vasile, ci este Iisus. Și trebuie să trăiască după legea lui Iisus. Deci în Biblia am arătat numai două locuri unde este descris clar despre moarte. Deci eu nu socot că omul care ajunge la mormânt, că el moare. Poate cineva crede să creadă. Să creadă, să facă după credința lui. Dar cum iese că eu vorbesc cu toți, mulți care au murit, eu vorbesc cu ei. Fratele tatălui meu îmi spune, fiul lui Oleg construia o casă și îmi spune, zice, spune să pună armătură în sus, la colțuri și să o sudeză, dacă nu, casa se va răsipi. Eu n-am știut că așa va fi casa construită. Da, a fost din cărămide de astea făcute artificiale, făcută casa și nu s-a pus aceste armături. În Chișinău, două case din aceste cărămizi, pur și simplu, după ploaie s-a răzmuiat moluza din acea cărămidă și s-a desfăcut casa. Și această casă este fix din acei cărămizi. Și am spus lui fișorul Oleg, am spus, el se teme să intre în casă. Pur și simplu el a înțeles că el în Franța construiește tot case și el pune aceste ferstreac, aceste armături, le pune acest ferstreac. De casa lui, care a dat comandă să o facă la Criule, nu s-a pus. Uitați-vă, mie în vis mi-a fost arătat despre acel caz. Deci, unde este o dragoste, unde este o credință, mult se face. Deci se vor salva, Iulian, se vor salva cei care vor asculta, cum au ascultat pe noi. Și am spus că salvarea este în munți. Am văzut cât de munți au coborât oamenii care s-au salvat după războiul cel mare, care au fost pe ses, erau numai schelete morți. I-am văzut asta. Și americanii, acolo, cei care au bani mulți, își construiesc sub pământ, vor să ajungă la inima pământului. Nimeni până acum n-a ajuns acolo să vadă din ce e constituit. Și își fac buncăre. Ei prevăd și ei că cineva dintre oameni, căci oamenii sunt egoiști, va declanșa, căci tehnologia a avansat atât de mult încât doar apăsarea unui buton și duce la o explozie nucleară puternică de poate distruge întreaga planetă. Și ei și-au adunat în buncăr acolo semințele care sunt naturale, nemodificate genetic. Celelalte modificate le dă mulțimii ca să moară. Și ei au făcut Monsanto, e o mare multinațională care îi forțează pe fermieri să folosească doar semințele acestea modificate genetic pentru producție mare, pentru ca să crească animale, să se reîngrase, să fie multă mâncare pentru oameni, dar mâncarea este nesănătoasă. Ei acolo și-au în buncările respective și-au adunat semințele
și fac cercetări ca să poată supraviețui acolo subteran. Deci războiul, dacă va fi tot al omului. Omul, dacă nu trece dincolo de rațiune, că tot ce s-a construit pe bază rațională, pe baza cunoașterii raționale. Și s-a ajuns la marea tehnologie, care uneori se poate răsfrânge asupra omului. Ei știu de acest lucru și încearcă să se ferească, să supraviețuiască, adică. Dar mai sunt factori care nu depind de om. Sunt factori naturali. S-ar putea soarele, la un moment dat, să nu mai aibă puterea necesară să încălzească planeta. Vom avea alte probleme. Însăși planeta are zbuciumul ei, cu tremure și alte tsunami și ce se mai întâmplă cu oceanele și cu deșertul și cu tot ce este pe planetă. Deci, salvarea omului este următoarea, că el să nu se considere o persoană individuală, să aibă el grijă numai de familia lui, numai de copiii lui și să pui tot interesul aici. Și să se considere un individ, adică un sine universal, ființă universală, care să aibă grijă nu numai de copilul lui, de progenitura lui, ci de toți copiii care mor în fiecare zi. Mor milioane de oameni în fiecare zi mor pe planetă. Pe nimeni nu-i doare acest lucru. Nici ei, că el este foarte egoist, omul. El își face acolo pe băleguța lui o căsuță, acolo familie, nu îl mai interesează nici de vecini, nici de satul lui, nici de oraș, nici de nimic. Și atât timp cât războiul nu este la ușa lui, îl doare în cot. Păi cum? Războiul pe planetă există mereu. În Siria, acolo, oameni mor. Pe cine îi doare? Lasă acolo, că vin americani și ruși acolo, să bat între ei pentru să dețină capital și putere financiară. Deci e o greșeală. Omul n-a evoluat. Ca pe timpurile străvechi, atunci când era culegător și păstor. Tehnologia este doar o cârjă de care se sprijină el acum. Această cârjă este artificială, este construită de om și pentru a-l ajuta, că omul este cea mai firavă ființă de pe planetă. Animalele sunt mult mai puternice, au simțurile mult mai dezvoltate. Omul, neavând aceste simțuri, a creat artificii. Nu vedeți că pe planetă se întâmplă multe lucruri. Avioane, de exemplu la avioane, este o pânză de păianjen pe cerul planetei care secundă de secundă decolează și aterizează. Și înainte omul mergea cu calul, nu putea să cadă și să sfrângă gâtul. Iată că acum mor câte 300 de oameni dintr-o dată și nu mai știe nimeni. Atâtea avioane care... Deci tehnologia are și avantaje și dezavantaje. Atunci, noi ca oameni trebuie să trecem dincolo de aceste lucruri trecătoare, că ființa este eternă. Ea este în starea de imposibilitate. Noi nu putem cunoaște pe Dumnezeu și nici ființa supremă. Noi putem doar depăși starea precară în care ne aflăm și să credem că există stări posibile care nu au legătură cu starea momentană pe care o considerăm relativă adică o stare... Noi suntem ființe trecătoare, dar nici nu ne gândim la acest lucru. Noi credem că vom dăinui. Știți, continuitatea este o stare, să zic, naturală a omului. El crede că va trăi veșnic și își construiește mereu, chiar înaintea morții, el nici nu-și face testamentul. Că el crede că va mai duce o zi, două. Deci, problema săracă a omului este că el se consideră
aici veșnic, în trup și în persoană, a avea și a fi cineva. Și atunci el se izolează și se contrapune celuilalt. Atunci, ca să trăiești în realitatea asta momentană, relativă, trebuie să faci un sacrificiu și să iubești pe celălalt ca pe tine însuți. Adică cineva dacă mă întreabă cine sunt eu îi răspund, eu sunt sinele tău. Numai că am contrapus sinelui tău persoana mea. Că sunt cineva și că am ceva și că vreau ceva și cunosc ceva. Toată cunoașterea este relativă și omul este trecător. Și ca să găsească liantul, puntea de a trece dincolo de cei trecători, trebuie să creadă că există stări și care nu pot fi conceptualizate, nu pot fi date științei ca certitudine și trebuie să ne gândim la aceste lucruri. Mulțumesc. Da, sunt de acord și am spus și mai înainte, dar despre case din pământ. Mi-a să spuneți că americanii construiesc case în pământ. Într-un vis a fost ridicat sus și am vrut să văd, să am gândit în mente, mă gândeam, vreau să văd casele la oameni care sunt, cum sunt construcții, fiindcă vedeam diferite poze, vedeam tot ce vrea să văd care este. Nu știu cât de adevărat, dar când zburam deasupra continentului Australia, eu am văzut orașe mari sub pământ. Oamenii trăiesc într-adevăr sub pământ. Dar sus pe pământ, ca și cum ar fi o colibă cu o ușă, cu hogeac alături, în felul acesta. Nu știu după cât adevăr este. Dar am văzut. Vreau să spun că mulți sunt, îmi scriu, dacă paralel că vor să intre în emisiune. Vreau să spun că timpul este spre sfârșit. Deci anunț astăzi, acum, că emisiunea viitoare voi începe cu sala de judecată, care mi-a fost arătată. Am fost răpit, practic, într-o vedenie. În câteva minute mi-a fost arătat lucrul acesta. Și voi prelungi, mă voi stărui ca să mai aduc încă mai aproape imaginea omului, adică gândirea omului, că el nu este trecător, el aici pe pământ este începător, viața lui se va prelungi în ceruri, dar acolo va fi o răspinte unde se va despărți populația. Unii vor merge într-o direcție, alții vor merge în altă direcție. Mă voi străi ca totuși oaspeții de onoare să fie prezenți. Eu socot oaspeți de onoare pe toți care vor să vorbească, să nu credeți că este cineva anumit. Vreau să fie prezent cu inima, cu sufletul. Vreau ca să ne pregătim spre viitor. Vreau ca prin aceste vederi, prin aceste visuri, să ne prevenim de rău, de greu, careva descoperiri să transmitem. Iată, eu spun că nu sunt savant, n-am terminat universități, am terminat o școală profesională, dar prin câte mi-a fost deschis, chiar lui Iulian, i-am povestit careva, dar nu am povestit că am fost în vis, dar i-am povestit un program care vreau să ca dumnealui să pregătească, să vorbească în emisiunea viitoare. Aș vrea foarte mult ca această emisiune să fie mâine, tot această oră.
Sunt mulțumit că am fost ascultat, sunt mulțumit că sunt mulți doritori care vor să intre în emisie directă. Doresc ca să ajungă toți să vorbească, doresc ca toți să se exprime tot ce are pe suflet. Poate noi ne rugăm, eu, domnul Ioan, iată, doamna Lorea Orividenie, Alexandru, poate mai vedem cine mai sunt, ne mai găsim noi între noi, ne rugăm și ajutăm. Vreau să închei cu evenimentele din Republica Moldova, cu aceste alegeri președinții a domnului Dodon. Eu nu am prevenit că vor fi un atac din partea Transnistriei asupra alegerilor, vor fi falsificate, anume mare falsificare va veni din Transnistria. Am rugat să blocheze drumurile și podurile. Nu știu, acea persoană nu cred că va veni, că va vrea să mărturisească, dar sper că dacă va avea curajul mare să-l spună pentru a mărturisi încă un adevăr. Astăzi vreau să spun că această emisiune a luat sfârșit. Vă aștept mâine tot aceeași oră la ora 9. Și Mâine fac brega 3 eu, așa că cred că o să lăsăm pe luni emisiunea. da, mâine duminică, da? Îmi cer scuze. Îmi cer scuze, duminică oricum chiar nu pot. M-am luat cu gândurile și m-am abătut de la o realitate. Deci, da, luni la ora 9 seara, ora Moldovei, ora Bucureștiului, vă așteptăm la emisiune, aici în direct. Vă rugăm să luați curajul pentru a discuta, pentru a întreba și chiar de aveți o nenorocire, spuneți-o, noi ne vom ruga. Nu sunt convins că eu, că Lore, că Iulian sau altcineva, sau domnul Ioan, sau un altcineva va avea o vedenie și vă spune care este ieșirea din situație. Noi, care avem acest dar, trebuie să ne bucurăm, să ne unim. Cum se unesc și cei care au alte daruri? Darul tratamentului, a medicinei, doctoriei, cum s-ar spune, darul descoperirii în tehnică, dacă cum domnul Ioan a spus, cuantică, fizică. Deci avem și noi darul nostru. Să ne unim. O seară bună! Bine, noapte bună tuturor!